Dragilor, bun găsit! Facem astăzi o rețetă oarecum diferită față de specificul de până acum al canalului, dar care mi-a fost cerută foarte des, mai ales în posturile precedente. Facem un fel de pastă de caju, numele ei încetățenit, după care probabil că o cunoașteți, este smântână de caju. Bineînțeles că denumirea nu este corectă, știm cu toții ce e smântâna, dar pasta aceasta de caju se folosește cam ca smântâna, de aici și denumirea. Eu o folosesc ca să îngroș supele cremă mai ales. Se poate folosi și în salate, se poate folosi și în sandvișuri, cam peste tot pe unde vă gândiți că ați fi pus un pic de smântână sau un pic de maioneză. Nu are ulei, dar cumva fiind un sos fluid, așa, seamănă puțin și cu maioneza. Două dezavantaje are și vi le spun cu sinceritate: nucile caju sunt destul de scumpe pentru noi. Al doilea dezavantaj, au foarte multe calorii. 100 de grame de nuci caju au peste 500 de kilocalorii, deci dacă facem smântână din caju, din 200 de grame de caju avem acolo 1000 de kilocalorii. Așadar, gândiți-vă foarte bine la ce folosiți această, viitoare smântână de caju. Dacă o folosiți ca mine, să îngroșați o supă cremă, e perfect, pentru că acolo, la supele cremă de legume, sunt puține calorii și lucrurile se echilibrează. Dacă o folosiți la preparate care deja sunt prăjite, poate, care au mulți carbohidrați, o lasagna, de exemplu, care au multe grăsimi deja, atunci aveți grijă la cantitate, puneți puțin, pentru că sunt foarte, foarte calorice. Pe de altă parte, au multe beneficii pentru sănătate, au grăsimi bune, nu au colesterol, au multe beneficii pe care e bine să le citiți ca să fiți în cunoștință de cauză. Le găsiți pe internet, scrise de persoane mai avizate decât mine. Haideți să începem rețeta. Avem nevoie de caju crud și nesărat. Când cumpărați, citiți pe etichetă să nu cumva să fie copt sau sărat sau cum mai știu eu ce arome. Deci caju natural, crud. Prima dată, cu o zi înainte, o să-l acoperim bine cu apă și le lăsăm deoparte cel puțin 8 ore sau de seara până dimineața. A doua zi o să observați că apa s-a tulburat puternic, trebuie scursă, nucile clătite și după aceea mai vedem ce facem cu ele. Dar între timp pregătiți 50 de ml de apă, o jumătate de lămâie și niște sare. Asta e tot ce ne trebuie. Le clătim bine cu apă rece. Pentru cea mai fină textură, ideal ar fi să aveți un blender mare și puternic, capabil să paseze foarte bine nucile. Dacă nu aveți, nu-i nimic, o textură mulțumitoare puteți să obțineți și cu un tocător din acesta electric. Dacă nu aveți nici din acesta, puteți să folosiți un blender din acesta simplu cu picior. Alegeți o cană sau un borcan înalt și îngust, să fie doar puțin mai larg decât pâlnia blenderului. Punem nucile aici. Ca proporție folosim 50 de ml de apă la 100 de grame de nuci crude, cântărite, deci înainte să le punem la hidratat. După aceea, dacă doriți smântâna asta mai fluidă, puteți să mai adăugați apă după gustul vostru și după ce intenție de servire aveți. Puțină sare și puțin suc de lămâie, tot pentru aromă. Și acum să vedem cum ne descurcăm cu blenderul. Am pasat întâi la putere mică, cât s-au zdrobit nucile, și acum, după ce nucile sunt mărunțite, o să măresc puterea. Ei, cam așa arată la momentul acesta smântâna noastră de caju. Pe mine, sincer, textura nu mă deranjează, dar o vreau un pic mai fluidă. Așa că
O să mai adaug foarte puțină apă, vreo 20 de mililitri. Și după mine e gata. Să o mutăm smântâna într-o sosieră ca să o vedeți și mai bine. Dacă nu consumați toată smântâna de caju într-o zi, păstrați-o la frigider într-un borcanel cu capac până la 3 zile. Se face ușor, nu rezistă foarte mult la frigider, în schimb o putem face cât de des dorim. Dragilor, poate ați crezut că e o rețetă mai complicată. Dimpotrivă, ați văzut cât e de simplă. Să-mi spuneți la ce folosiți smântâna de caju, da? Numai bine!